Bun găsit! Salut Alina Dumitru și Ianis! Bine v-am găsit! Bună ziua! Cospi, mami! Este campioane olimpice și vicecampioane olimpice la judo, Alina Dumitru. Salut, Ianis! Cospi, mami! Salut! Salut! Păi uite-te în cameră, te rog! Salutare! În zilele noastre toți suntem mai homey, așa, conviviale, așa că nu e nimic oficial în această scurtă discuție, evident, după ce am văzut pe amândoi, pe cei care sunt aici în fața mea, electronic vorbind, evident, la Gala Trofeelor Alexandrion, acolo unde Alina Dumitru, în calitate de campioană și de mamă, l-a însoțit pe Ianis, care, sigur că acum are tot felul de alte ocupații, dar e foarte bine, așa trebuie să fie. Ianis, care înțeleg, Alina, că face judo și că e chiar, să spun, îndrumat și îndreptat bine către acest sport. S-a întâmplat să vrei tu să-l duci către judo sau pur și simplu el a început să te imite, să facă același judo? El a început, văzându-mă pe mine, a vrut și el să facă același lucru ce făceam eu și mi-a plăcut ideea, am zis perfect, dacă ție îți place și vine de la tine, atunci clar mergem mai departe, facem și îți arăt ceea ce trebuie să execuți tu. Da, și așa l-am luat la sală, am început să lucrăm și sper să-i placă în continuare, așa cum am zis. Deocamdată suntem la început, deocamdată este o joacă pentru el, dar sperăm să-l iubească așa cum l-am iubit eu și să-l facă la un nivel atât de înalt cum l-am practicat eu. După câtă energie are, cred că sunt toate șansele de partea lui. Ianis, câți ani ai? Zine, uite, întrebarea simplu. 4 ani. Ianis, ce-ți place cel mai mult la judo? Ce-ți place cel mai mult la judo? Ce? Tehnici de judo? Ce? Uchimata, osotogari? Zi. Uchimata. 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 Asta înseamnă? Uchimata este un procedeu, este chiar și procedeul meu preferat. Este o tehnică, bine, cu aruncarea piciorului între picioare și pică adversarul pe spate. Bine, e complicată, trebuie să vi-l arăt. Am eu mai multe meciuri câștigate cu acest procedeu. Deci e pe drumul cel bun dacă îi place și lui Uchimata. Asta e bine, da, e perfect. Și sigur că în perioada aceasta, evident, mă gândeam, dând timpul un pic înapoi, Gala Trofeul Alexandrion, probabil că a fost una dintre ultimele ieșiri publice ale voastre. Cred că, sigur că sunt amintiri interesante, importante de acolo. Clar, clar. Și fost mai emoționat pe scenă, tu sau Ianis? Eu am fost mai emoționată, clar. El n-a avut niciun fel de emoție. El s-a dus acolo să-și ia premiu, să-și ridice premiu și chiar abia aștepta să poată să spună câteva cuvinte. Mai degrabă eu nu mai știam ce ar trebui să spun. Da. Să spunem că a luat un trofeu al speranțelor. Da. Ce ai făcut zilele astea când a trebuit să stăm cu toții acasă? Ce ți-a plăcut să faci cel mai mult? Ia zi. Să mă joc. Să mă joc. Să te joci. Să mănânc dulce și să mănânc dulce și să mănânc mâncare. Să mănânce dulce, să mănânce mâncarea și să se joace. Dar ce jocuri te-ai jucat? Ia spune. Mașinuțe. Mașinuțele. Da. Ai fost cu minte de a venit iepurașul? Da. Da? A fost cu minte, da. Anul ăsta a venit iepurașul cu un traseu din acesta mare, cu mașini, cu nebunii, cu parcare, cu spălătorie, și s-a jucat mai toată ziua de Paști cu acea jucărie, plus urma ziua lui pe 25, pe 24 al tatălui și pe 25 al lui. Și da, ținut urma sărbătoare continuă, da. Din păcate fără copii, că a fost în izolare și nu s-a putut, dar am făcut tot posibilul să nu simtă lipsa lor și noi să fim aproape și să ne jucăm cu ceea ce ar fi putut să se joace cu cei mici. Mami, te uiți? Te mai uiți sau te dau la o parte? Ai uiți? Începeți antrenamentele la sală? Ce se întâmplă cu judo? Nu începem, nu cred că vom începe noi antrenamentele. Seniorii au început, de fapt performanța a început. Noi încă lucrăm pe Zoom, lucrăm de acasă în fiecare zi.
Și mai lucrez eu cu nepoții, am 2 nepoți pe care tot eu îi antrenez, dar unul l-am trimis deja la Pitești și trebuie neapărat făcut antrenamente mult mai puternice pentru nu aș pierde din pregătirea fizică măcar, dacă specific nu putem. Când crezi că veți putea începe antrenamentele pe salte? Nu știm, noi sperăm cât mai repede, pentru că văd asta și de la copii și copiii pe Zoom îmi spun că doamna, când începem, că nu mai rezistăm numai în față la Zoom să facem pregătire fizică, vrem în sală. Eu sper cât mai repede, acum depinde de autorități, când ne dau liber. Da, voi aveți și un sport în care trebuie să fiți în contact, competitorii sunt în contact permanent și asta din cauza transmiterii virusului s-ar putea să întârzie un pic reluarea. Asta, exact. Asta am zis și noi. E mai greu la noi pentru că suntem într-o sală închisă, nu suntem în aer liber, noi nu putem face antrenamente câte 3. Așa, dacă am fi toată ziua în sală să facem antrenamente câte 3, e greu, nu putem. Trebuie să ne lase să facem cu toții antrenamente și bine, acum cred că și părinții sunt un pic reținuți în a-și mai trimite copiii la sală. Le e frică să nu cumva să aducă acasă virusul, dar eu sper să nu. Eu sper să își dorească și părinții să-și trimită copiii din nou în sălile de sport. Și la judo mai ales, care este extrem de educativ, mi se pare mie, pentru că are un set de reguli, există o cultură, există o idee care are și accente filozofice la un moment dat despre cum să trăiești, ce înseamnă respectul, ce înseamnă considerația pentru adversar. O chestiune asta cred că ajută pe oricine. Da, eu văd și la cei mici care vin la inițiere și părinții spun că altfel este copilul acum acasă după ce vine de la antrenament, pentru că acolo are o disciplină și clar când vine acasă trebuie să fie la fel. Poate nu se vede chiar din primele zile sau, mă rog, ore de antrenamente, dar în timp părintele își dă seama că de fapt judo chiar l-a disciplinat și asta contează cel mai mult, pentru că și părintele își încearcă să-și disciplineze copilul, să-l facă să aibă respect. Dar știți cum e, când ești lângă mamă, lângă tată, te alinți. Da, a fost un mic cutremur că se mișcă. Mami, nu mai mișca, te rog frumos. Hai, adu-te de aici. Să facă un procedeu cu laptopul, dar poate nu e momentul. Bun. Nu-i momentul, chiar nu-i momentul. Asta este viața evident, și asta este energia copilor și e foarte bine că e așa, chiar dacă pentru părinți e obositor, dar cred că au fost lucruri și mai obositoare în viața ta. Deci când stăm acasă, nu ne mai înțelegem, deci nu, e cu total schimbat. Alina, mulțumesc pentru timpul petrecut în această conversație. Încă o dată, toată considerația pentru performanțele tale înainte, marile sportive ale României, să spunem. Și, Anis, să sperăm că într-o bună zi vei ajunge și tu la ceva medalii. De acord? Ai auzit? Da. Întărește asta? Da. Păi spune acolo, nu asta, ca să nu se aude dacă tu poți și aici hărția. Am auzit, e simplu, ferm, da, să sperăm. Mulțumim frumos, nu se poate, cu el mai târziu cred că putem avea un interviu. Succes în tot ce faceți. Mulțumesc, Alina, mulțumesc, Anis. Mulțumesc și eu. Mulțumesc, numai bine. La revedere. La revedere.